Salutare și bine v-am regăsit! Hei, salutare dragi prieteni, sunteți pe canalul meu Bibi. Așa că, ce să vă zic, am revenit cu un nou vlog, să spun așa, după foarte mult timp. Scuzați-mă că se aude gălăgie pe fundal. Sunt pe stradă, îl prind pe Nicolas. Iar când ajung acasă vom reacționa la un videoclip amuzant, la doze de râs, să zic așa, iar o să fie foarte funny, așa că ceea ce vă rog eu este să dați un punct butonului de like și să facem 7 like-uri, pentru că știu că putem. Și ce să spun, să apreciați munca pe care o depun, adică totuși să editezi un videoclip nu e atât de ușor precum pare. Oricum vreau să fiu cât mai naturală și să spun că o să fie foarte amuzant, pentru că eu am mai făcut chestia asta. Nu am filmat, pentru că știți că dacă era să filmez apărea, dar nu a apărut. Așa că hai să nu mai lungim cu vorba, că deja am făcut un minut din intro-ul ăsta, așa că vreau să dați un mare like și să, nu știu, să facem câte mai multe vizualizări. Vă rog frumos! Și să dați subscribe canalul dacă n-ați dat încă, da? Vă mulțumesc! Ne vedem acasă! Eu am ajuns acasă, iar acum m-am gândit să fac asta mai interesantă. Ne uităm la un clip amuzant, e bombă, nu că de alta. Nu m-am uitat la tot, m-am uitat foarte puțin să văd dacă este. Și dacă râd, va trebui să mănânc o felie de-astea. Așa că hai să dăm bătaie și să vedem de câte ori râd. Bă, frate! Colo! Deci din cauza asta trebuie să mănânc eu de asta. Ok. Stați așa, măcar ca să... Nu pot, stai. What do you call them? Those little wish things? Bă, cum să mă joc atât de tare la pofatul, bă! Hai să mâncăm lămâia asta odată, că m-am apucat crizile. Fraților, am o bubă aici, la buză. Mamă, și mă uzdură de la lămâia asta. Și mi-a dat și lacrimile. E jale, mâncați și gura ta, iac. Hai că mai facem dacă e. Mamă, uite cum arată asta, să moară Jacksana. Fata mea, ai luat aia. Bă, nu-i pod. Ia asta, cred că e pod, mă, să mă...
hârtie! N-am râs ca lumea. Trebuie să râs ca lumea ca să... Mamă, joacă aici karate. Ia! Ok, la asta nu m-am așteptat. Rotofei. Maybe it's better if you go in the middle and do it. Ok. Să nu facem nimic interesant. Merge doar pe chestia aia. I don't know why this is so funny. Te simt că va lua o trântă. Damo, are you... I'm actually stuck, mate. I'm gonna be... Ok, a căzut, dar nu a fost amuzant. It's fucking hard. Wendy's video. Come on, pictures. I'll know you'll hold you. Can you smell? Alive. Să moară Jacksana, bă, da. Cum, mă? Dacă ești atât de greu, nu-ți dai seama, nu te duce capul, că nu te ține, mâncați așa curată. Deja mi s-a acrit, adică cum să vă spun. Ok, hai să dăm bătaie. Dar omul ăsta ce face, mă? Parcurs de copii? Nu mai vreau să mai mănânc lămâie, nu vreau să râd. Bă, ce ne faci? Zici că e o râmă. Joacă basket? Hai, că bună idee dacă e vere. Guys, I got nothing. Dad. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. De ce naiba am râs? Bă, dar cum mă zi fac așa? Nu mai vreau să mai mănânc lămâie, e prea acră. Mamă, este pasta și asta mi-e... hai, let's go. Sunteți gata?
adu vocea și vă spun de ce. Fratele meu doarme. Nicolașe. Dar și de la lămâia mi-a dat lacrimile, așa că apreciați măcar. Și ce să vă zic? Dacă v-a plăcut acest vlog, ca să-i spun așa, vreau să apreciați cu mare like acolo și să văd susținerea voastră, că dacă vă place o să continui cu chestia asta, poate o să mai fac și cu alte persoane. Și ce să vă zic? Nu știu, să dați acolo un like, un subscribe și tot ce vreți voi. Și până data viitoare, eu v-am pupat și v-am lăsat cu lămâia asta pentru că știu că am râs și da, trebuie să mă țin și da, hai! Pa, pa! Mulțumesc mult pentru vizionare. Bye, guys!